Domnul Haidarli, care a fost motivația care a stat în spatele organizării acestui masterclass Luca Maroni în Botoșani? Bună întrebare. Motivația este pasiunea, în primul rând, și pasiunea pentru frumos, pasiunea pentru lucru bine făcut și pasiunea pentru a înțelege pe cei care reușesc să arbitreze și să dea niște note serviciilor din domeniul Horeca, inclusiv a vinurilor pe care le avem la masă. Urmărim să educăm, din punct de vedere gastronomic, publicul din Botoșani, în primul rând, cu toate că în această seară mai mult de jumătate sunt din afara județului, chiar și din afara țării. Luca Maroni fiind un nume destul de cunoscut și aflat pe foarte multe din sticlele pe care le avem în colecția Arte Juan și care există spre vânzare în toată România. Avem și o expoziție aici cu vinurile care au puncte marone în partea dreapta sălii, care sunt în portofoliul Arte. Avem și anuarul vinurilor cu puncte marone lansat în urmă cu două săptămâni pentru anul 2024 cu cele mai bune vinuri punctate de dumnealui din cramele din Italia. Am adus în seara aceasta unul din primele grupuri financiare care au în proprietate crama Da Vinci. O să vedeți la momentul respectiv cifra de afaceri și cam cu ce se ocupă acest grup Caviro. Avem alături de noi importatorul oficial pe România, Top Brands Exclusiv, care a crezut în noi și a crezut în dorința mea de a aduce un arbitru de vin și a-l pune să ne explice modul în care punctează vinurile și mai ales în seara aceasta va avea o sarcină grea, fiindcă i-am pregătit o serie de întrebări mai mult spre a ne explica cum depunctează vinurile, nu cum le punctează și de ce anumite vinuri au niște abateri de la punctajul maxim, chiar dacă ele îndeplinesc tipicitatea soiului tipicitatea soiului strugurilor care se află în sticla de vin. Îmi doresc ca cei din sală să înțeleagă că am venit aici în primul rând pentru a promova consumul conștient, fiindcă eu pe asta mereu pun accentul, pe consumul conștient, adică să știm ceea ce bem, ceea ce mâncăm, să apreciem serviciile, să fim atenți la detalii, fiindcă detaliile fac diferența. Consumul conștient pentru mine este una din priorități și exact cum spun și peste tot și prin postările mele și în alte părți, evaluăm ca să putem evolua. Fără evaluare nu putem evolua, asta este părerea mea și an de an publicul, cel puțin din Botoșani, a crescut ca și cunoștințe din punct de cunoștințe gastronomice, să zic așa, și gusturile rafinate se educă, nu ne naștem neapărat cu ele. Îmi doresc o seară în care foarte mulți din cei să pună întrebări, fiindcă cei care pun întrebări primesc și răspunsuri și înseamnă că îi interesează. Eu aștept de la consumatorul botoșenean și de la invitații din seara aceasta să fie interactiv, adică să nu pice în acea degustare tipică pe care o fac majoritatea cramelor din România, în care se beau și se mănâncă și a doua zi sau a treia zi nu se mai știe ce au mâncat și ce au băut. Avem o grămadă de, o mulțime de vinuri bune în seara aceasta. Avem, în primul rând, vinurile care au consacrat Italia la nivel mondial, nume ca Amarone, ca Brunello, ca Chianti, ca Super Toscane, care sunt o premieră pentru botoșani, cel puțin la nivel de prezentare de vinuri, cu proprietari de crame, iar ca și surpriză, pentru, atât pentru invitați, cât și pentru cei care i-am pus să fie practic surpriză, adică pe una din cramele de top din Val d'Obiadene, care produc un prosecco
de calitate, un prosecco cu crama, al cramei Rivalta, avem chiar proprietarea cramei în sală, proprietară care a fost invitată să țină o prezentare la 18 persoane și când a intrat în sală și a văzut 180, puțin este și ea emoționată, n-a fost nici ea la nicio degustare așa de mare. Publicul din Botoșani va gusta în premieră, într-o degustare în România, crama Rivalta, cu două prosecuri, unul în brut, unul în extra dry, va povesti despre și cum face acest prosecco doamna care are o experiență destul de vastă în domeniu și o vom mai avea o surpriză pentru cei din sală, un bun venit cu o melodie care a consacrat Botoșanul la nivel național, Hai la Botoșani, unde Lorena Dupu va interpreta o melodie pentru toți invitații noștri și am puține emoții, trebuie să vă spun, domnul Luca Maroni s-a urcat în avion și m-am mai liniștit de când am aflat că o să ajungă la Botoșani în timp util. Vă mulțumesc și la cât mai multe întâlniri de acest gen pot să fac puțin anunțul a două evenimente mari, un eveniment de educație, de instruire în codul bunilor maniere, care va avea loc pe 31 martie, iar pe 26 iunie intenționez să organizez, adică sunt deja cu organizarea destul de avansată, a unui festival a trei soiuri românești, care reprezintă România la nivel mondial, fiindcă toți sunt acuzat că nu promovez vinurile românești, iată că voi face un festival de fetească neagră, fetească albă și fetească regală cu invitați de seamă și cu crame alese și cu vinuri de calitate. Vă mulțumesc tare mult și vă aștept la următoarele evenimente Artec Wine și Artec Textiles, care asigură pentru partea de Horeca o mulțime de țesături și de soluții tehnice adecvate. Vă mulțumesc tare mult!